a trebuit să rezolv un pic problemuța cu constructorul. Constructorul meu a făcut bau, un picuț așa, și am făcut altul. Am făcut altul complet, oarecum de la zero, de la numit constructor 2. După cum vedeți, se controlează destul de bine, nu are nicio problemuță, dar v-am spus, e destul de greuț, are 64 de tone. Să vă arăt și cu minerul. După cum știți și v-am mai explicat, cred că și episodul trecut, m-am spus că aș vrea să pun niște pistoane și apoi de astea de drill. Mai dai înapoi, mai dai înainte, mai dai înapoi, mai dai înainte. Uite, vedeți, deja oarecum e un pic instabil. Nu tare și bine m-am găsit la un nou episod cu Space Engineers. Haideți să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Băi, oameni, data trecută rămăsesem noi cu chestiuța asta, dacă știi, să ne apucăm să construim o navă și așa mai departe. Din păcate n-am reușit să construiesc nava. Am făcut cu totul și cu totul altceva. Am vrut să mut toate chestiile de aici în partea asta, dar n-am vrut să le stric pentru că dacă le-aș fi stricat, n-aș fi avut cu ce să mai produc. Bun. Și pusesem niște blueprint-uri, ce nu uite, puneam așa, înțelegeți. Asta, n-am să vă arăt. Adică, efectiv, o puneam jos, dar nu o construiam. Și după, lăsați-mă așa, zic, hai că le fac eu. Apoi, a trebuit să rezolv un pic problemuța cu constructorul. Constructorul meu a făcut bau, un picuț așa, și am făcut altul. Am făcut altul complet, oarecum de la zero, de la numit constructor 2. Și acum avem un constructor care, eu zic, arată mult mai bine și cu mult mai multe posibilități. Adică putem să folosim atât welderul, și grinderul, aceeași utilaj, adică, mă rog, pe aceeași mașină, pe scurt, pe aceeași mașină, fără să ne complicăm prea mult. Avem motoare, avem lumini, avem și lumini de-astea interioare, dar le-am pus ca să lumineze nava, să vezi și tu ceva câteodată când e foarte întuneric. Dar e pus la încărcat că tocmai ce l-am terminat. Problema e că e foarte greu, dacă vă uitați acolo, e cam greuț el. Bine, nu e toată greutatea lui, pentru că sunt legate toate lucrurile astea între ele, dar are și el vreo 60 de tone, cred că 50-60 pe acolo. Nu e chiar ușor el. Și eu am apucat să fac asta. Dacă m-am apucat să fac asta și dacă am avut norocul să intre și Dani cu mine, Dani săracul a stat și s-a chinuit și a construit el ce vedeți voi aici. Adică, eu v-am spus, la mine erau blueprint-uri, chestii puse cu și atât, neconstruite, nefăcute. Bine, materialele le-a avut, pentru că avem materialele aici, în astea, plus că și ceea ce o să vă arăt în episodul de astăzi este minerul gigantic. Am minat cu minerul gigantic, să zic așa, cu musca, practic, așa i-am zis, muscă la mare. Și am luat o grămadă de cercuri, n-am mai avut nicio problemă, odată ce l-am legat la bază, Dani decât trebuia să de care materiale și să le facă. Dar totuși, gândiți-vă că e un lucru destul de mult să legat la cara manual, că constructorul era în construcții. După ce l-am terminat eu acum, dar ne-a terminat de ceva timp treaba aia acolo. Mi-a luat destul de mult. Bun. Să vă arăt și cu minerul. După cum știți și v-am mai explicat, cred că și episodul trecut, m-am spus că aș vrea să pun niște pistoane și apoi de astea de drill. Și așa am și făcut asta. Și o să vă arăt și cum funcționează, pentru că acum sper că s-a încărcat și nava. Nu e full, dar e bine. E chiar mai bine decât mă așteptam. Comutăm aici, apăsăm să pornim motoarele și deblocăm ambele. Lăsați și picioarele și vă sfătuiesc, dacă vă faceți o navă mare, nu vă bazați doar pe conveierul ăsta când luniți cu baza voastră sau mai știu eu. Nu vă bazați, pentru că în momentul în care se tărâmă conveierul sau pățește ceva, toată nava aia o să fie bau. Mai mult ca sigur, pentru că o să o ia la vale, o să cadă, dacă ai pus fără picioare, fără ceva. Și, da, nu-i deloc bine. Cel mai bine e să-l puneți pe picioare și să-l și legați, dacă vreți. Să faceți schimb de iteme, cam cum am făcut eu.
Alea, mă, tata. Ce s-a auzit, mă, tata? Să mai unii și sunete ciudate în cât în când pe aici în zonă. Eu am impresia că e vreo bază de aia de urât din ăștia să început să bată între ei. Cred că să faci niște arme mai șmechere, că la un moment dat o să vină ăștia peste noi și noi nu avem absolut niciun fel de tip de armă. O să vină ăștia să ne rupă pe genunchi, vedeți, și o rupem noi în fericire. Așa, ai ușor. Ba, am zis ușor, mă. Hai că l-am stricat pe ăla. Că nu vezi ca lumea, uite așa pățește, uite pe de îmbiera de fapt. Bun, trebuie neapărat să se blocheze ăsta, că dacă nu se blochează, nu e bine. La pasă nu ai pe nevoie de motoare. Bun, nu recharge, bun. Apoi pornim drill. Ca să vă arăt mai de aproape, dar n-am pus camere. E și noapte. După care dăm extend la urâtul ăsta. O să se producă minune. E să mai faceți treaba asta, de-aia le-am făcut eu așa, ca să n-aveți probleme, de obicei n-aveți, dar se mai întâmplă dacă unul din drill-uri nu face treaba cum trebuie din prima, are șanse să-și ia ceva damage. Și dacă și-a de mai multe ori damage, face poc. Bine, nu pierdeți capătul acela de piston. Dar în rest, uite, vedeți? Drill-ul ăla din dreapta a stat un pic pe loc. Ei, nasol, că contează și că unul dă în piatră, altul sapă în altceva. Nu trebuie să le forțezi, trebuie să le lași să sape așa ușurel. Mai dai înapoi, mai dai înainte, mai dai înapoi, mai dai înainte. Până reușești să sape toate. Dacă faceți cum am făcut eu. Dacă nu faceți cum am făcut eu, metoda voastră, treaba voastră. Bun, și asta e, cam așa funcționează. Nu are o extindere gigantică, dar din cât am luat noi până acum, pe partea asta, avem 24 de toni de piatră. Pentru că ne-am pus într-o zonă de mai mult de piatră decât de orice altceva. Și asta se transformă. Uitați-vă cât fier am luat. Am pus într-o zonă de fier și am luat mai mult. Adică și aici de desubt dăm de fier. Vedeți? Dar chestia e că trebuie să sap mai mult ca să ai loc să bagi asta. Îl poți lăsa fără picioare. Eu l-am optat și pe tot treaba asta, dar ce nu mi-a plăcut mie că l-am lăsat fără picioare a fost că faptul că nu se lipea din prima, dacă rămâneai fără energie, era nasol. Sau mai ales dacă aveai problemuțe și uite, nu făceau unul din astea treaba. Hai să luăm și noi niște de astea să le reparăm. O să modific eu ca să fie mult mai eficient, să pot să sap mult mai adânc toate cele, dar deocamdată n-am vrut să vă arăt ce am reușit să fac până acum. Va trebui să modific în sensul în care se ducă mai mult din astea și să faci cam cum ar fi un tunel în jumatea lui care să iasă în sus. Nu știu dacă înțelege, dar o să vă arăt eu probabil pe episodul viitor la ce mă refer. Pentru că v-am mai explicat cum funcționează pistoanele astea. Ca să mai pun un piston ar însemna că drill-ul vine mai jos. Aș face picioarele astea și mai lungi și nu știu dacă aș avea un avantaj foarte mare, că mai bine să vină drill-ul ăsta, pistonul de sus. Drill-ul poate să vină la nivelul ăsta de aici. Ăsta piciorul o să fie mult mai mic și de astea putem să punem câte vrem în sus. Înțelege? La asta mă refer, să le pun deasupra. Că vine încoace așa. O să-l faci și mai nou, poți să-l faci, că vrei tu, pui 10 pistoane. În momentul în care apeși, după aia să duci până alea 10 pistoane să duc în jos. Așa trebuie făcut ca să funcționeze, dacă ați înțeles acum. Dacă nu înțelegeți, nu-i problemă, o să vă arăt cel mai probabil episodul viitor sau episoadele viitoare, depinde dacă mai dau să fac și altceva sau o să mă axez pe treaba asta.
Și în momentul ăla poți să sapi lejer la adâncimi mari, fără ca să ai o problemă. Sau să te încurce cu ceva. Bun. Ție că e în apă mare și trebuie să pun neapărat camere și chestii pe ea, pentru că nu vezi. Mai-ți ocupă și chestia asta. Asta e foarte enervant câteodată, chestia asta cu F. Apeși pe F ca să nu știu ce. Și nu mai vezi, tată, nu mai văd și ce am de făcut aici. Bun, hai să pornim așa, să facem așa pe numărul, pornim motoarele. Dăm așa, deblocăm și ne mutăm mai în față. Ca să ascundeți ăla, apăsați tab pentru cei care jucați și nu știți cum să faceți treaba asta. Așa, nu cred că ajung la fierul ăla, cred că trebuie să mai sap. Eu zic că trebuie să mai sap. Nu cred că o să se extindă până acolo. Nu se extinde foarte mult din cauza asta, că am spus, am și picioarele astea lungi. Stai activ un pic. Ce-i drept, e drept. Dar nu cât aveam eu nevoie. Hai. Retract. Bine, poți să minezi foarte bine și piatră. Poți să minezi orice minereu. Am spus, ca să-i aduci o îmbunătățire, să-l faci mai bun. Cam asta trebuie să faci ce v-am spus mai devreme. Dar pentru asta ar trebui să-l măresc cu totul, nu doar nu doar să măresc în sus și așa, pentru că o să devine instabil, pentru că e un pătrățel mic și dacă îl faci să fie și foarte înalt, o să înceapă să devină instabil și așa e destul de înalt. Cel mai bine e să-l lățesc, să-l măresc cu totul. Multe motoare, mai multe din toate, cum ar veni. Să vedem dacă nu m-aș lipi aici. Haide, mă. Aș vrea să încerc să mai dau unul fix lângă. Uite, vedeți, deja oarecum e un pic instabil. Vedem o dată. O să să aveți mare grijă cu urâtele astea. Dacă n-aveți grijă, oricând puteți să le faceți praf. A dus munca voastră pe, nu știu, cât ați muncit voi ele. O oră, 2 ore, 3 ore. Funcție de fiecare și cât a putut și ce a făcut acolo. Să vă jucați, am spus, din asta e cel mai simplu mod. Le vedeți? Aia două se duc ușor în jos, ăsta nu se duce. Dacă îl forțați așa, nu e bine după aia. Așteptați să treacă și asta, să ape și astea. Unele poate să aibă mai mult de săpat, altele nu. Așa. E vorba să iei minereu, n-ai probleme, dar am văzut că la piatră, în mare parte zonele astea unde colectezi piatră, mai ai problemuțe dacă nu faci ce faceți așa cum v-am spus eu. Ajuns să ai anumite problemuțe, să se desprindă, hai că vă arăt acum și ce se desprinde. Uite, se desprinde chestia asta, vedeți ăsta gri? Ăsta gri se desprinde. Uite asta. Top piston parts, ăsta se desprinde. Și când se desprinde urâtul ăla, na, o să scadă drill. Eu nu cred că vrei să scadă drill. Bun, avem 700 și ceva de tonie de piatră, cred că în mare parte, că nu avem altceva ce. La mine mai avem 100 așa. Deja a transformat-o. 15 tone de fier aici și 135 aici. Bă, e eficient și așa, adică nu e el wow, nu te ajută extraordinar. Bine, te ajută extraordinar de mult, mai ales când ești la început. Dar îl poți face să fie și mai și. Poți să-l faci să fie fix cum vrei sau cum trebuie. Ar trebui să ai grijă și
și să-l construiești cum trebuie. Pentru o navă mare trebuie neapărat să pui camere. Eu n-am pus camere încă, dar o să pun. Am încercat și o să fac un pic din toate. Vreau să organizez un pic baza noastră, că e cam dezorganizată și nu-mi place. De-aia am făcut partea aia din dreapta. Ca să fie mai organizat, avem doar 3 mari de-astea de stocare. Și așa ne ajută mult mai mult. Deci, vedeți, nu prea e la limită așa un pic. Bine, neapărat să-i pun mai multe motoare, să-l fac un pic mai forțos, că vrea să descurcă extraordinar. Nu e bine. Că nu se descurcă extraordinar, nu e prea bine. Că nu putem să transportăm mult. Bine, putem să facem o bază asta gen de săpat. Da. Da. Da, mai vedem noi cum o să și facem ca să fie și bine. Stați așa ușor. Dacă reușesc eu după aia să pun camere, v-am spus. Ca să vă arăt și cu camerele cum stă treaba. Mă te lipiși tu repede. Mai înapoi. Nu, iară să lipi. Bă, da, dar când vrei tu să-ți atragi? E un pic pe lângă. Din ce văd, cred că de-aia nici nu... Hai că acum am dat nas în nas. Bine, e nas în nas, dar nu prea e. Opa. Începe să te întorci. Aia cu no fuel nu e de la... E din cauza la reactor. L-am construit un reactor. Și nu are uraniu. Dacă nu are uraniu... Na. Uite, vedeți? El acum e loc piciorul. Și tu acum dai ready. În momentul ăsta e 100% sigur că nu o să mai ai probleme. Da, trebuie să distrugă piciorul respectiv. Te vedeți cum piciorul roșu ăsta. În același timp e prins și aici. Pentru că în momentul în care ăsta se distruge foarte ușor. Dacă dai cu ceva în el să se distruge, iar nava ta e băgată la încărcat, o să facă poc. O să ducă dar o să acolo pe munte și adiu nava. Am adiu nava. Hai să vă arăt cum boară și ăsta un picuța, că oricum episodul ăsta, dacă am trecut săracul cu 2-3 chestii pe care vi le-am arătat, voiam să facem și noi niște nebuneli, dar am apucat. După cum vedeți, se controlează destul de bine, nu are nicio problemuță, dar v-am spus, e destul de greuț, are 64 de tone. De transportat, cred că poate să transporte cam 40 de tone. Deci maximul noi ar fi să ajungem noi aproximativ la 100 de tone. Dacă ajungem și acolo. Nu are niciun storage gigantic și m-a interesat să fie cât mai bine făcut. Să nu ia damage, să nu explodeze din prima, să chestii de genul. Și manevrabil. Și nu știu dacă vedeți voi, dar pe punctul ăsta, uite. Adică manevrabilitate pentru a face treburi e foarte bune. Deliver items here. Ce item e tot? Cred că am înțeles. Am fabricat ceva din ce de acum. Bun, și ce mai făcut și nu știu dacă v-am arătat până acum, niște magneți, să vi arăt. Când aveți voi acel landing gear, dacă nu știți, pentru cei care nu știu, hai să vă arăt repede și pe asta și încheiem. Avem așa, landing gear, da? Bun, dacă dați de rotiți în sus, vedeți, vă apare un magnetic plate. Asta ca să nu vă ocupă spațiu. La mine aici oricum vine mai bine cu magnetic plate decât cu picioruș. Și de aceea l-am folosit. Dacă vreți să știți și cum merge sau cum se face magnetic plate-ul ăsta, uite. Hai să le dezactivăm. Le-am lipit complet pe toate acum. Că nava noastră s-a lipit
complet de suprafața asta. Aici e damage-ul pe care l-am provocat eu cu curierul nostru, primul nostru curier. Nu curier, doamne, cu constructorul, doamne, nu curierul. Curierul e încă întreg, aici, uite-l. O să aibă și el ceva modificări, o să facem varianta a doua de curier. Da, eu... Cine l-a lovit în bot pe ăsta? Na. Apare că e lovit un picuț în bot. În fine. Oameni, o să rămânem aici cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Sper că vă place și constructorul nostru, varianta 2.0, cum s-ar zice. Iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Până atunci, dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonașul de like, abonați-vă la canal. În descriere aveți și linkul către grupul de Discord. Iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!